venit moară. Cine? Bun. Nevasta mea. Și răspunde... Atenție, se închid ușile. Da. Ce? Da, cine? Avocat. A, uite ce să fac, sunt la serviciu. Urmează Da, stația de ce? Constantin Brâncoveanu. Cu Păi că peronul de-a pe ajuns partea la... stângă. Alo. Păi sunt în metro, eu ce-ți... Ajung bă, cam în 10 minute. Da, da. Râde lumea, hai, ba.